Sunet. Avem, camera merge. Acțiune. Suntem în 12 mai 2014. Acum un an de zile, exact acum un an, pe 11 mai, ne-a venit ideea. Ți-a venit ideea, mai exact, pe care eu am încercat, sper cu succes, să o pun în practică, deoarece nu este foarte, foarte ușor să filmezi un steag pe un bob de orez. Acesta e un selfie mai elaborat. Nu-i doar o poză, e filmat. E chiar un double selfie. De ce? Mai am un aparat. Și pentru că eu montez, pot să comut așa. Pac! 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 Așa am făcut și la stegozauri, când am montat. Ei, nu chiar așa. Am auzit că a fost premiat. Ce premiu a luat? În urma acestei experiențe am obținut premiul 2 la Circom Regional. Asta înseamnă Asociația Europeană Profesională a Televiziunilor Publice din Europa. Vom lăsa însă juriul să spună de ce am luat acest premiu. Premiul întâi a fost luat de o emisiune de la televiziunea publică norvegiană de 800 de minute, peste 13 ore, Ziua Națională Norvegiană a Tricotatului. Și apoi vom vedea filmul integral. Mulțumesc, Dan! Mulțumesc, Cornel! Cu 170 de milioane de ani în urmă, ne asigură paleontologii, călătoia pe pământ o specie de dinozaur pe care au numit-o Stegosaurus. Cum pe pământ nimic nu se pierde, ci totul se transformă, gena dinozaurilor maniaci ai steagului s-a pripășit în sângele anumitor indivizi disipați la nivelul umanității, în interiorul fiecărui popor. Pe când oamenii civilizați folosesc steagul la război sau la revoluție, îl înfig pe instituții publice și îl agită la demonstrații sociale, ei, stegozaurii, sunt gata să te sufoce sub câteva tone de steag. Degeaba le explici că patriotismul se măsoară în virtuți, că identitățile colective se câștigă prin respectarea unor valori morale, că într-o comunitate, într-o națiune, cheagul e încrederea, nu kilometrul pătrat de steag. Stegozaurii o țin pe-a lor, cât mai multe steaguri, peste tot, împotriva tuturor. Pentru stegozauri, niciun steag nu e prea mare, de-ar putea ar întinde unul imens peste tot cerul ca pe o prelată de cort. Dacă ți-a dispărut ceva, un ou, un bou, o instituție, caută-le sub steagul întins cât 7 hectare de către stegozauri. Într-un kilogram de orez sunt aproximativ 33.333 de boabe de orez. Un kilogram de orez costă 6,79 lei. Un bob de orez costă, deci, 0,0002 lei și are o greutate de 0,03 grame de orez. S-a muncit timp de 3 minute și 25 de secunde. Un steag pe un bob de orez se vede pe un televizor la fel de mare ca un steag de 5 tone și 7 hectare. Pentru noi, dragostea de drapel e invers proporțională cu mărimea lui. Dragostea de țară nu se măsoară în cantitatea de pânză. Hai, zi că-ți place și dă-ne un like.